Râtule, ce ești tu? Camăr. Simțit-o mică. Eu vezi că te bate Ofi, de nu te vezi te bate, dacă nu lași în pace. Ofi, zâmbește la cameră. Vezi, îmi zâmbește ce el, ești urât. Urât ce ești. Oh, Ofi, uite pe mâna pe am. Vezi că te mărăie. Dar cine a minunat ca o pisicuță? Tu ești mătânel, dă-te să mă... Dă-i și lui un pic. De ce nu dai și lui? De ce ești egoistă? Să mă mără, Ofi, mutănelul. Nu să știe, vezi, egoistă. Nici că te bate, dar nu te vezi. Ia fă de sus, dă-te, dă-te, dă-te-ți dau și lui. Poate mă mușcă din cauza ta. Ia mără un pic la cameră.